Nu, acesta nu este doar un ceas. Acesta este un fel de holter portabil. Nu este exact ca un holter, dar este cel mai avansat ceas pe care poți să-l porți în momentul ăsta ca să-ți monitorizezi activitatea cardiacă. Este unul dintre cele mai inovatoare smartwatch-uri lansate în ultima perioadă și mă bucur că în sfârșit putem spune chestia asta în 2024. Avem un ceas inteligent care vine cu monitorizarea dinamică a tensiunii arteriale certificată medical. Și ca să vă convin despre chestia asta, am aici un tensiometru certificat medical. Pentru că eu chiar am testat chestia asta și sunt tare curios dacă cele două dau aceeași măsurătoare. Și despre asta vom vorbi în minutele care urmează, pentru că ce vezi aici este diferit față de alte ceasuri de la Huawei, dar nu chiar atât de mult pe cât ai putea să crezi. În primul rând, în cutie o să vezi ceasul. Brățări pe mai multe dimensiuni, pentru că aceste brățări au un astfel de airbag despre care o să vorbim puțin mai încolo. Și eu mi-am setat deja pentru mână mare, dar există și pentru mână mai mică. Iar aici mai există inclusiv cablul de încărcare cu stația de încărcare wireless clasică. Ca să fii sigur că ți-ai pus brățara care trebuie, inclusiv o chestie de măsurătoare în cutie. E foarte important să-ți pui brățara pe dimensiunea mâinii tale. O să-ți arăt de ce. Și ceva maculatură, lectură plăcută pentru cei care vor, pentru că, în realitate, din experiența mea, setarea și activarea ceasului se întâmplă destul de ușor câte vreme a instalat aplicația aceea lor, Huawei Health. Acum, eu deja nu doar că l-am activat, l-am și utilizat și cam așa arată măsurătoarea mea de aseară. Nu este o măsurătoare ideală, pentru că a fost la o oră destul de târzie, dar mai am câteva și o să ți le arăt imediat. Însă, hai să plecăm un pic de la felul în care arată prima dată un UHD-2. Da, așa este. Atunci când te uiți la el, UHD-2 arată, nu? Ca un Apple Watch. Însă niciun Apple Watch nu poate să facă ce face acest ceas, însă nici ăsta, evident, nu poate să facă ce face un Apple Watch. Dar cu siguranță să are ceva în plus. Pentru că dacă te uiți dincolo de designul ăsta, altfel destul de compact și de drăguț, este gândit să stea bine și pe mâna unei femei și pe mâna unui bărbat. Acum, nu este un model rugged, sportiv, este mai degrabă o chestie elegantă. Își maschează bine grosimea pentru că în interior el are aici o baterie destul de serioasă ca să poată să permită o autonomie decentă. Nu extraordinară cum ne-au obișnuit cei de la Huawei. Dar brățara este foarte importantă pentru că, deși la exterior pare că ar fi din piele, acesta este un silicon texturat pe care sunt simulate inclusiv aceste... nu, chiar sunt niște cusături. Au făcut niște cusături ca să pară că este o brățară clasică, pentru că în realitate nu ar fi putut să facă chestia asta cu o brățară din piele. Este un silicon și în momentul în care o deschizi, o să vezi că ea este gândită să fie fixată destul de serios pe mână. De ce? Pentru că pe partea asta de interior există acest airbag. Există această, nu știu cum să-i spunem, cameră în care o să intre aer și există o pompă de aer care trebuie să o umfle astfel încât ceasul o să îți poată măsura tensiunea arterială. Singurul mod în care putem măsura tensiunea arterială, de aici tensiune, este prin presiune. Și atunci trebuie să creezi presiune astfel încât venele tale să pulseze și să măsori tensiunea de acolo. Nu intru în foarte multe detalii medicale, nu sunt doctor și nici ceasul ăsta nu este considerat, să zicem așa, un locuitor de holter, dar zi-mi tu ce alege să porți în viața de zi cu zi. Un holter sau o chestie de genul ăsta? Pentru că ăsta face chestia asta. Și hai să-ți arăt acum cum arată două măsurători de tensiune arterială și după aceea vom mai arăt softul. Îl pun la mână. Eu deja l-am setat pe măsura mâinii mele. Nu este foarte fix, dar nici nu trebuie să-l porți prea larg. Și deja vezi în meniul ăsta că îmi văd aici tensiunea. Dacă dau o dată click aici pot să îmi văd ultima măsurătoare, dar cel mai simplu mai apăs o dată și din momentul ăsta începe măsurătoarea. Și nu se aude nimic. 12:8 nu e rău deloc. Eu stau în picioare în momentul ăsta, nu este poziția ideală, dar a trebuit să ridic mâna la nivelul inimii și mai mult decât atât am vrut să o duc aproape de la valieră ca să vă arăt că nu se aude absolut nimic. Practic, asta este punctul forte
al acestui ceas, faptul că măsoară tensiunea arterială în mod discret și continuu. Și când zic discret, poți să fii într-o ședință, poți să fii oriunde și dacă simți că ceva nu este în regulă, pur și simplu faci exact ce am făcut eu. Ești în ecranul principal, chestia asta este tot timpul acolo dacă tu o vrei, dar poți să schimbi fața, un click, încă un click și a plecat măsurătoarea în orice clip, în orice moment, dar poți să faci chestia asta și cu, să zicem așa, cu o programare ca să o facă în mod automat. Asta este partea care pe mine m-a fascinat cel mai tare la acest Watch de 2. Capacitatea de a face măsurătoarea asta discret și oriunde și oricând. Și ce ai văzut tu este certificat la nivel european de către CMDR, ceea ce înseamnă că este un dispozitiv apropat pentru monitorizarea tensiunii arteriale. Dar, încă o dată, nu locuiește un dispozitiv medical pentru diagnostic. Cu toate astea, eu vreau să văd cât de departe este de tensiunea măsurată cu un astfel de dispozitiv medical acceptat de medic. Pentru că așa se ia o tensiune clasică. Poate să fie cu pompă, poate să fie cu ceas. Acesta este pur și simplu, toată povestea asta este pusă într-un device care are și un emițător cu Wi-Fi și cu Bluetooth, astfel încât să am manșeta asta care să se umfle, dar observați diferența. ...128 cu 78, 121 cu 81, acum câteva minute. E acolo. Variația față de o măsurătoare medicală cu orice alt device este sub 3% abaterea între ele, ceea ce este excelent. Diferența între cele două este că oricât de simpatică mi-ar fi mie acest tensiometru, conectat și el, inteligent, pentru că varsă chestia asta într-o aplicație, este că ăsta nu le iau după mine tot timpul. Îl am la îndemână, când trec pe la studio, mă opresc și îmi iau o tensiune, însă faceți acum și voi diferența între ce ați văzut mai devreme și ceva care este nu doar un tensiometru, mai face și alte lucruri. Și hai să vă vorbim și despre restul chestiilor care îl fac spectaculos, pentru că nu are doar partea de tensiometru. Pe lângă partea de monitorizare a tensiunii arteriale, el mai are și ECG. Iată, asta este o chestie pe care probabil am mai văzut-o și pe un Apple Watch. Prin comparație, Huawei Watch de 2 nu se concentrează doar pe monitorizarea pulsului și variațiilor din ECG, ci mai adaugă și acest ABPM, această monitorizare automată a tensiunii arteriale. Poți să îți dai seama dintr-un ceas cu senzor de puls și cu un pic de ECG dacă ai semne de fibrilație atrială, dar tensiunea arterială este next level și face asta cu adevărat, un dispozitiv mult mai sofisticat, de pe urma căruia poți obține un raport destul de sofisticat în legătură cu sănătatea inimii tale. Și hai să vedem cam cum arată un astfel de raport. Ce mi se pare foarte tare este că aplicația Huawei Health este bine integrată în HealthKit. După cum ai văzut, toate datele sunt vărsate în iPhone, însă compatibilitatea cu Google rămâne în continuare problematică. Poți folosi, dar uneori cu APK-uri sau cu aplicații care nu-ți dau întotdeauna toate informațiile. Este mult mai ușor să folosești un Huawei pe iPhone. Uite cam cum arată în momentul acesta interfața mea. Pot să trec între interfețele astea cu cercuri sau cea cu petale. Și îmi arată că tocmai ce am avut o monitorizare din asta a ECG-ului și îmi va scoate raportul aici. Eu am mai multe măsurători și din zilele anterioare și pot să văd și diferențele dintre ele și fiecare dintre acestea poate fi downloadată și apoi share-uită mai departe. Pot să mai adaug eu propriile mele simptome. Chestia asta am mai văzut-o însă și pe alte device-uri. Ce mă interesează pe mine este că pe lângă partea asta de puls îmi detectează inclusiv Arterial Stiffness Detection. Își dă seama dacă vasele mele încep să devină rigide. Chestia asta iarăși o treabă interesantă care începe să adauge informații pe măsură ce îți ia și pulsul, saturația de oxigen, tensiunea arterială și electrocardiograma. În plus îți poate monitoriza fără probleme, iată, somnul, la fel partea de activitate, dar partea cea mai importantă rămâne, din punctul meu de vedere, cea de tensiune arterială, pe care poți să o vezi aici în cea mai recentă măsurătoare pe care am făcut-o și pe măsură ce încep să adaug astfel de măsurători, o să încep să am și un grafic. Aici poți să-mi creezi un plan de măsurători
în fiecare zi, la ce ore, dimineața și seara, să-mi pun remindere și să salvez chestia asta, sau am această parte de ABPM, adică Ambulatory Blood Pressure Monitoring. E măsurătoarea pe timp de 24 de ore la intervale presetate. ABPM-ul acesta, ambulatory, este practic o măsurătoare care trebuie să evite cea mai mare problemă când vine vorba de tensiune arterială. Nu știu dacă ați auzit de tensiunea de halat. Auzi de tensiunea de halat? Tensiunea de halat alb este aia când te duci la doctor și ți iese bine, deși tu nu te simțeai bine înainte să ajungi acolo. E ca atunci când te doare măseaua, ajungi la doctor și nu te mai doare. Corpul tău reușește să mascheze durerea sau orice problemă de sănătate din frică de doctori, frica de halat. Ei bine, măsurând pe parcursul a 24 de ore, ocolești problema asta. Ăsta este acest ABPM și tocmai de aceea un astfel de ceas poate fi mai valoros. Tocmai de aceea ni se dă Holter acasă celor care au probleme de inimă. Eu, slavă Domnului, încă n-am ajuns până acolo, dar cei care au probleme de tensiune arterială, care nu ies la controlul medical, li se dă să poartă Holter o zi, 2, 3, astfel încât să li se măsoare continuu toate aceste date vitale și doctorul să aibă o înțelegere mai clară a stării lui de sănătate. Acest device nu este, exact cum îți spuneam în momentul ăsta, un Holter. Dar eu cred că poate fi mai bun decât un Holter, deși nu face măsurători la fel de exacte și continue. Pentru că pe ăsta poți să-l porți toată ziua. El în momentul ăsta mă agasează inclusiv cu notificările de pe telefon, pentru că se comportă ca un smartwatch. Pentru că poate să facă toate lucrurile pe care le face deja un smartwatch. Uite și tu, are toată partea de aplicații și da, interfața asta este exagerat de familiară, n-am de gând să comentez prea mult, dar pot inclusiv să-mi controlez camera de la distanță. E clar că e gândit și pentru cei care fac așa ceva sau pot să vorbesc, pot să răspund la apeluri și să le închid, dar nu pot vorbi de pe el. Am activități, iar cei de la Huawei chiar au o grămadă de algoritmi de sport, câte vreme ai accelerometru, senzor de puls, toți senzorii de pe un smartwatch poate monitoriza și sporturile, iar tocmai de aceea un astfel de device poate să înceapă să fie util și pentru cei care fac sport și vor o monitorizare mai detaliată a inimilor și nu se mulțumesc doar cu ceea ce obțin pe un smartwatch sau nu vor sau nu au timp să-și facă măsurătorile cu echipamente mai profesionale de atât. Aș vrea să auzim de la Florin Cușbă ce impresie are el despre un ceas care, pe lângă partea de sănătate a inimii, mai are și niște antrenamente, dar pe mine mă interesează mai ales datele lui vitale, pentru că a acceptat, fără să fie forțat, să-și înregistreze ecranul cu toate informațiile despre ce a colectat el în ultimele 5 zile cu Watch de 2. Ce este cel mai interesant pentru mine este faptul că, deși antrenamentele au rămas într-o zonă în care eu mă simt confortabil cu ele, răspunsul din punct de vedere al inimii a fost total ca și cum am adus un stres foarte ridicat asupra activității mele cardio. Zi-o pe șleau. Pe șleau am tensiunea ridicată. E normal, dar aveam și înainte de antrenament, în situații de stres, l-am setat să-mi ia la fiecare 30 de minute să mă anunțe. Ia arată-ne. Hai să facem și să arăt rezultatele sau... Arată în prima oară cum ai făcut. Deci, pe ceas, i-am resetat contul, i-am dat să fie pe contul lui și a început să-și facă, uite că deja știe, și a început să-și facă măsurători. Și acum nu poate să vorbească, trebuie să lasă să-și facă măsurătoarea. Este în câmpul muncii. Apropo, Florin a muncit toată dimineața, m-a antrenat și pe mine și pe alți oameni și se antrenează și el. Adică pe lângă antrenamentele pe care le face cu ăștia ca mine, mai lucrează și cu el însuși, după program. Și acum o să-i vedem o măsurătoare pe bune de pe ceas, dar o să-i vedem și istoricul. 12 cu 8. 12 cu 8. În etapa asta, unde efortul meu a fost doar de supraveghere al clientului și de plimbare prin sală. Așadar, ce ai observat tu pe parcursul măsurătorilor? Pentru că ai făcut ceva măsurători. Am făcut. Hai să iau prima oară exercise. Aseară am făcut 2 tipuri de antrenament, undeva la 35 de minute de hipertrofie, masă musculară, și chartul meu arată că am stat, atenție, în anaerob 7 minute. Asta înseamnă că organismul meu, ca și corp de exercițiu, și aici mă refer repetări, a fost undeva la 15 minute volumul, dar până am intrat eu în anaerob cu pulsul, undeva la 7 minute total am stat în acest antrenament.
După care am stat în aerob din cauza pauzelor. Normal, pulsul scade în pauze, că am avut pauze între 1 minut jumătate și 3 în funcție de dificultatea exercițiului. Iată că am ajuns la un 12 minute de pauze. Fat burning-ul nici nu mai contează în acest antrenament. Faptul că încărcătura internă și aici vârsta și probabil condiția medicală și aici aș include și stresul de peste zi, deși așteptările mele este să fac antrenamentul la fel ca acum 10 ani, că pot, nu este chiar benefic pentru organism. Și iată că mi-am luat date de aici, data viitoare voi reduce puțin intensitatea, în funcție și de acele date de-a lungul zilei de tensiune unde mă situez, să scad puțin pulsul, deși la 130-135 ești într-o zonă de fat burn. Mi le arăți? Exact. Sunt zile unde mi-a dat că sunt în stage 1 cu hipertensiunea, bine, nu zile, în anumite momente ale zilei. Iarăși m-am măsurat după antrenament și normal să fiu în zona aia pentru că am făcut antrenament HIIT și să-mi dea, dar asta nu neapărat trebuie să mă sperie, dar am avut un moment după o veste mai puțin plăcută unde, deși aparent mi se părea că eu controlez reacțiile și nu sunt stresat sau nu mă afectează, mi-am luat tensiunea și m-a dus imediat în stage 1 hipertensiune. Asta m-a pus un pic pe gânduri că deși pare că sunt în control, organismul meu reacționează la interior, poate din punct de vedere mental duc acel stres, dar din punct de vedere organe imediat mi-a arătat. Automat m-am dus la un masaj, da, și imediat după masaj, cu relaxare respectivă, am revenit în zona de 12 cu 6, 12 cu 7 și mi-am dat seama cât de mult îmi scapă informații peste zi în ceea ce privește longevitatea, că pentru mine asta e important. Dar ai aflat ceva nou? Pentru mine? În ultimele 5 zile. În ultimele 5 zile, da, că am tensiunea elevată, ridicată în mod constant. Nu ești happy cu asta. Deloc. Deloc. Dar overall, când mă uit în aplicație, îmi spune că sunt în zona de siguranță. Atât cu bătăile pulsului, care e următoarea etapă, Da. să măsor ritmul cardiac și aici doar atașez degetul și îmi creează pentru 26 de secunde, bineînțeles, n-ar trebui să vorbesc. Da. O mini-electrocardiogramă, zicem așa, rapidă. Da, Și asta pe care o combinată- pot trimite la medic dacă downloadez și mă poate cel puțin chema sau nu. Zice, ești într-o zonă de siguranță sau și n-are rost să bați drumul sau hai să te văd pentru ceva mai avansat. Poate fi un punct de plecare extraordinar pentru medic. Dincolo de testul nostru, pe mine mă interesează ce crezi tu că ar trebui să urmeze. Crezi că este util așa ceva pe termen lung pe ceasurile de antrenament? Fără doar și poate, dacă vrem să ținem pasul cu evoluția și să fie cât mai aproape de personalizare, că eu asta fac, personalizez serviciu, nu că este util, este esențial să pot proteja clientul. Și atunci, cu informația asta, tu practic poți să mai lucrezi cu medici Da, fără discuții. și dacă apare orice fel de situație, poți preîntâmpina accidentări sau alte probleme. Devenim mult mai conștienți de ce se întâmplă în corp, pentru că le ai foarte clare și automat devii mult mai conștient, nu doar eu ca antrenor să dau un sfat sau să colaborez cu un medic, ci și cel care poartă ceasul poate lua măsuri la timp, adică nu încape discuție despre utilitatea lui. Și ca să clarificăm chestia asta la final, pe Florin nu l-a plătit nimeni să zică chestia asta, pur și simplu l-am rugat eu să testeze, așa cum am mai Dar testat. ceva nu-mi place. În timpul antrenamentului nu pot să nu pot să-mi pun pauza, că dacă încerc să-mi pun timer de pauză, mi se oprește monitorizarea antrenamentului. Singura chestie care nu mi-a plăcut. În rest, în rest am explorat, nici n-am avut timp să mă gândesc dacă îmi place sau nu, că am explorat, deci e altă discuție. Și asta cu plătitul, lasă. Mai aducem și alte ceasuri la test la profesioniști și mai aflăm și tot felul de chestii interesante. Sper că nu ți-am adus vești proaste, Florin. Nu. Hai să vedem somnul. Aoleu, nu, mai bine nu. Nu, Hai că e bun, 66 de puncte azi noapte. Aoleu, nu. M-am trezit la 4 și n-am mai adormit, de asta 66. Uite, Dar vezi? uite, am 86. Și după aia te surprinde am măsurătoarea 87, de inimă. 88, 84. Stau între 82 și 88 media. Azi noapte m-am Și trezit după la aia te 4. surprinde chestia de presiune arterială. Da, normal, că nu mă surprinde. Uite, vezi, face, zice, cușbă, dar nu fă ce face cușbă noaptea. Ca popa.
Bine, mulțumim Florin. Cu drag. Aici cred eu că este partea cu adevărat valoroasă. În momentul în care îl ai la mână și îți face chestia asta pe parcursul mai multor zile și săptămâni, poți să ai o înțelegere mai clară. Cu cât ai mai multe informații pe o durată mai lungă de timp, cu atât acele informații te pot ajuta să detectezi mai devreme posibile simptome ale unei probleme de sănătate. Că poate o să descoperi și o să te bucuri că ai fost doar ipohondru. Dacă ție ți se pare că ești bolnav de inimă, încearcă un astfel de device sau stai de vorbă, evident, întotdeauna înainte de orice cu un medic cardiolog. Dar dacă nu ai încredere în tot ceea ce zice doctorul și vrei tu să mai faci o măsurătoare suplimentară, poți să o faci cu un astfel de ceas, să acumulezi rapoartele alea și să le trimiți unui doctor care apoi să poate să ia măsura suplimentară de a trece la investigații și mai amănunțite. Pentru că cu un astfel de ceas, care acum, iată, are și certificare medicală, poți să obții un anumit set de date. Care este diferența însă importantă, încă o dată, între ăsta și un Holter? Extrem de important, ăsta nu face măsurătoare de electrocardiogramă continuă. O face doar la cerere când apeși tu. Ăsta nu face măsurătorile foarte dese la partea de tensiune, va trebui să le programezi sau, din nou, să le inițiezi tu manual. Astea sunt diferențele importante. Și chiar și așa, mai există un minus, faptul că fiind atât de mic și de compact și încercând să fie și smartwatch în același timp, nu a avut loc pentru o baterie foarte mare. Ca să fie și discret și elegant, bateria lui o să țină, din testele celor care l-au folosit destul de intens, vreo 5 zile, dar poate să coboare până la o zi dacă faci foarte multe măsurători de puls. Uite, spre exemplu, bateria mea este la 39% după vreo o zi și jumătate. Nu e rău, dar cu siguranță este foarte puțin prin comparație cu autonomia legendară a smartwatch-urilor de la Huawei, pe care le-am testat separat. Dar acesta este mai mult decât un smartwatch. Acesta este un dispozitiv medical care îți măsoară tensiunea arterială și nu o să știe nimeni chestia asta în afară de tine sau oricine altcineva care a mai văzut până acum de aproape și recunoaște un Huawei Watch D2. Era să uit. Tu știi care e inclusiv temperatură corporală pe el? Fantastic, mi se pare. Asta e un senzor care mi-a scăpat. Uite, cam așa arată partea de programare a BPM-ului. Dacă vrei să-ți faci măsurătorile, poți să-i spui ca la fiecare 30 de minute, în timpul somnului, în timp ce dormi, să-ți facă măsurătoarea asta. Sunt șanse slabe, cred eu, să te trezești. Dacă te strânge de mână, o să o facă destul de, de discret. Dar, din nou, nu cred că te vei trezi chiar așa de ușor. În timpul zilei, totuși, o să-ți dea remindere ca să faci chestia asta. Nu o să înceapă să o facă întotdeauna manual. Deci nu trebuie decât să dai o dată enable sau să modifici cât de des să se întâmple. Uite, am din 30 în 30 de minute peste noapte sau în timpul zilei din 30 în 30 de minute. Aici pot să pun auto-start și să dau un reminder cu 8 secunde înainte să înceapă dacă ești într-o situație în care nu poți să stai liniștit cu mâna așa ca să-ți faci măsurătoarea de presiune arterială. La momentul review-ului meu suntem pe final de septembrie, este încă la precomandă până pe data de 31 octombrie și prețul este de 1999 de lei, dar din câte văd eu mai vine și cu un cadou, cum fac cei de la Huawei, un FreeBuds 5i, 12 luni de garanție extinsă, 3 luni de membership Health Plus și înlocuirea airbag-ului valabilă un an de la momentul achiziției. Suspectez că după o perioadă de timp în care vei testa de suficient de multe ori chestia asta, acest airbag, care este dintr-un material destul de subțire ca să încapă aici, s-ar putea ca la un moment dat să se uzeze, depinde și de stilul tău de viață, depinde cât de cum o să-l îngrijești, dar cred eu că acest airbag să zicem așa, riscă la un moment dat să se deterioreze. Când o să piardă presiune, cu siguranță va trebui să schimbi piesa asta, lucru care nu e chiar atât de complicat. Și cam acestea sunt impresiile mele despre Huawei Watch D2. Mi se pare o revoluție în domeniul ceasurilor. Nu este prima dată când Huawei încearcă, dar cu Watch D2 eu cred că au ridicat atât de mult ștacheta încât îmi doresc să văd cine este în stare să se apropie. Asta este o chestie foarte tare și este genul acela de gadget care îți poate salva viața. Și îmi doresc să văd genul acesta de tehnologie pe încheieturile câtor mai mulți români. Pentru că cel mai mare ucigaș din România, și nu numai, este boala de inimă. Ai mai multe informații în descriere. Dacă ți se pare folositor însă acest clip, dă-l mai departe cu butonul share. Apasă pe like pentru algoritm, vină mai jos la comentarii și spune-mi dacă te vezi folosind așa ceva. Abonează-te dacă nu ai făcut-o încă. Și până data viitoare, să vă fie numai bine. Și dacă nu ai plecat încă, te încurajez să arunci o privire și pe Gadget Boutique, adică pe www.gb.ro. Dacă te-ai uitat aici sub clipul nostru video sau pe undeva pe aici, apar tot felul de iconițe cu produse și cu tot felul de gadgeturi, sunt din magazinul nostru. Sunt alese de noi, testate de noi și vi le vindem
astfel încât să susțineți activitatea noastră cumpărând gadgeturi de calitate la cel mai bun preț pe care îl putem oferi. Numai bine!